Centrul drive-thru amenajat în parcarea unui hipermarket la ieșirea din municipiu spre Ploiești. De pildă ieri, dintre cele 105 doze de vaccin administrate în județ, cele mai multe 31 au fost la centrul drive-thru. Medicul epidemiolog Carmen Scântei. Ceea ce a fost un lucru pozitiv după mine este că la centrul drive-thru din Buzău a fost o constanță în prezentare care s-au dus la permanent un număr de 2 cifre, adică și destul de importante. Deci lumea se vaccinează în trecere, în alege produsul și se vaccinează, dar nu cu atâta adresabilitate pe care ne-am dorit-o noi la ora asta. Centrul drive-thru din Buzău este deschis de luni până vineri între orele 14-20, dar și sâmbătă și duminică între orele 10 și 20. Locuitorii municipiului Buzău invitați astăzi la o nouă dezbatere publică pe tema referendumului pentru unirea orașului cu Țintești, după ce la precedentele dezbateri în fața buzoienilor s-au prezentat autoritățile locale, dar și un arhitect spaniol renumit. De data aceasta, președintele Consiliului Județean Bihor, Ilie Bolojan, este cel care le va vorbi locuitorilor municipiului. Fost primar al Oradei și inițiatorul unui referendum de unire a orașului cu o comună învecinată, care nu a avut însă succesul scontat, Bolojan a sosit astăzi la Buzău pentru a le vorbi locuitorilor municipiului despre ce înseamnă un astfel de demers. Discuțiile vor avea loc în amfiteatrul din Parcul Tineretului de la ora 18. Dezbaterea pe tema referendumului vine după alte câteva astfel de acțiuni organizate în municipiu. 2 dezbateri generale au avut loc în Parcul Tineretului, urmate de dezbateri locale în câteva cartiere ale orașului. Buzoienii sunt chemați la vot duminică 26 septembrie pentru a spune dacă sunt sau nu de acord ca Ținteștiul să fie alipit municipiului reședință de județ. Acestea sunt informațiile orei 16. Rămâneți cu Focus FM pentru știrile de care depindeți în fiecare clipă.